Așteptăm Musafir. Zici că nici n-ai venit pe ruta de Belț. Destul de bine vineri seara. Lucrarea, cum îi zic eu, e gata. Am lăsat un pic sub folie de aluminiu, numai bine își trage sufletul și cărnița. Robert zice că nu vrea să guște cu noi, că l-așteaptă acasă familia cu mâncare bună. Măsuța noastră, pe care numai ce am reușit să o lăcuim tura trecută când am fost iară la pădure. Aici am avut apă, ieri am descoperit. Și mă pun să deschid marchiza. Marchiză de la Authentic Overlanding Gear. E superb afară. Începem aici activitățile de dimineață. Trecut de ora 9, a mai rămas numai golden hour-ul. Iar Robert își bea ceaiul de la ora 9, nu de la ora 5. Un ghimbir fain, uai ce bunic. Hello, hello! Salutare, dragilor! Aici dubițarii motocicliști de la Lucifer, videografă, Robert. și Yasmina. De data aceasta suntem dubițari. Bine v-am regăsit într-un nou episod. Ați văzut că numai ce am terminat tura noastră moto din Austria, Da. de unde Yasmina nu s-ar fi întors. Niciodată, sincer. Sunt 4 zile de când suntem acasă. A fost o tură de 2000 de kilometri, 8 zile. Trebuia mai mult, dar din păcate ne-a alungat ploaia. Din păcate, da. Și astăzi e duminică. Am zis să ieșim un pic la aer, să facem ceva, o frigare, un grătărel, să dormim iar o noapte. E ultimele zile, acum am meditat foarte mult ca să mai recuperez din ce mai trebuie să termin. Că ne apropiem de final de mai și la început de iunie sperăm să putem pleca. Și spun sperăm că în timp ce vorbesc acum cu voi, și intră a treia și intră a patra, îmi cade dubița în bot. Da. Nu am reușit să rezolvăm acea mufă la injectorul 2. Ieri am comandat-o și pe luni mă ajunge, adică pe mâine. Și atunci mai trebuie să găsesc numai un mecanic disponibil, că toată lumea e foarte ocupată perioada asta. Nu e nimic complicat de făcut, dar ar fi bine totuși să fie un mecanic care o mai desfăcut pe acolo. Trebuie ajuns la mufa injectorului, trebuie de jos toată carcasa aia de la filtru de aer, tot felul de furtunașe, mufe. E cam 20 minute, jumătate de oră cam de lucru să ajungi acolo. Și sper să fie într-adevăr mufa, pentru că toate semnele acolo duc. Data trecută, acum 2 săptămâni, chiar înainte să plecăm cu motocicleta, că noi de fapt cu dubița trebuia să plecăm însoțit de remorcă și Transalp, am fost la prietenul nostru, la Zoli, la mecanicul nostru, prieten vechi, dar și el e foarte, foarte ocupat și m-a luat așa cumva printre altele și a zis, hai repede la mine, îți desfac, și o dat cu spray de contact, o băgat ceva ace pe acolo, a încercat să închidă un pic pinii ăia de la mufă și o zi jumate a mers mașina perfect. Da. În ideea în care eu când m-am dus spre el, abia mai mergea mașina, cu a doua, cu a treia, în continuu, pica în bot. E lipsa aia de contact, n-avem ce face. Să fii sănătos. Și de asta zic că suntem un pic și presați de timp, am și mult de lucru, și dubița face figuri. Aparent nimica grav, dar uite, trebuie rezolvată problema, că așa nu poți să pleci la drum. Că noi ce avem emoții? Tot timpul tăiându-i curentul, să nu cumva într-adevăr să se defecteze injectorul. Cum tot ia curentul, îi dă curentul, ia curentul, îi dă curentul, știi? Da, Sperăm să le rezolvăm treaba săptămâna asta. Ar fi cazul. Dar hai să fim pozitivi, de-aia uite ieșim acum la pădure, vremea nu e cea mai impecabilă, dar e bine că e înnorat, nu ne bate soarele în cap și mergem, mâncăm, ne relaxăm, stăm un pic, oricum deja după masă, aproape ora 4. Va fi fain, suntem optimiști că o să putem face toată treaba pe lunile astea de vară, pe iunie, iulie, august, septembrie chiar. Sperăm. Oricum, Transalpul s-a comportat exemplar în tura asta. Ca de fiecare dată. Da, încă o dovadă că dintre toți doar în el putem avea încredere. Și are 209.400 și ceva de kilometri momentan. Nici măcar nu a tușit odată iar în tura asta. Full împachetați, cu cutii laterale, cu cort, cu toate căcaturile după noi, cum s-ar zice pe românește, cu toată... Uite pe ăștia 3. Deci au făcut triplare din aia, ori depășit pe unul cu ceva Opel din ăsta micuț. Aici trebuie să mergem. Cred că da.
Mergem la pădure la Vladimirescu, aici lângă Arad. Nici nu vrem să plecăm prea departe cu mașina, plus că nu avem timp cu unde să mergem, că deja e după masă. Alaltă ieri a plouat la Arad, vorba aia ca niciodată. A fost inundat mare parte din Arad, iar toate străduțele alea cu probleme. Și bineînțeles că nici la pădure nu-i mai bine. Sunt plin de băltuțe. Dar încercăm să ajungem într-o zonă, să nu fie cu noroi. Să vedem dacă există așa ceva. Dacă au absorbit pământul, apa, să fie numai cu iarbă. Uite, Țițu, uite-l aici. Uite aici un mățoc. Ceau, mă, ce fain ești, ce speriat. Aici deja vorbim de apă în toată regula. Dar nu e niciun fel de problemă. Și văd aici un loc fain, chiar lângă Mureș, pare destul de ferit. Și dacă ne uităm, e și drept. Uite ce frumos e. E bun. Eu cred că aici și rămânem. Aici rămânem. Deschide și la tine ușa să vedem ce avem acolo afară. Ureșul. Chiar frumos. Aha. Eu zic că e foarte, foarte, foarte fain. Să deschidem și în spate, să aerisească un pic în mașină, trebuie să o și opresc. Se pare mie că stăm un pic înspre stânga, în jos, cu capul și aia nu-i bine. Să o mut aici undeva. Să vin în partea asta. Aici undeva o să o mut mașina. De ce nu e ok? Stăm un pic așa. Și cu capul în jos. Noi dormim cu capul aici. Ce activități extracurriculare faci acolo? Spăl caisele, exact cum spălăm rufele cu scruba în pungă, așa spăl și caisele în pungă. Îmi bănesc că n-ai pus detergent. Nu, fără. Bun. Și uitați ce am vrut să vă arăt. Aici am avut apă. Ieri am descoperit. Accidental. Am fost la prietenii noștri, la Ruben. Și a venit Marc și a zis, wow, ce e ăsta? Și a apăsat aici și a curs un pic de apă. Și când mă uit mai bine, dar zic, n-avea cum să ude el atâta. Aici era îmbibat în apă și aici au stat atâta apă, așa, două degete până în cheder. Deci la ce ploi torențiale au fost, pe undeva, nu știu exact pe unde, probabil pe aici, habar n-am, undeva s-a infiltrat apa și a ajuns aici. Acum am scos plasticul și lăsăm materialul ăsta să se usuce. Dar văd că rugina asta aici cam dă semne că a mai fost și altă dată apă acolo și s-a evaporat. Acum e uscat, nu mai e apă. Dar lăsăm deschis să se zvânte un pic. Și mă pun să deschid marchiza. Ați văzut că am făcut clip special cu ea. Marchiză de la Authentic Overlanding Gear. Dacă aveți nevoie la dubița voastră, la Jeep, la rulotă, intrați în descriere, aveți link spre site-ul lor și folosiți codul LUCI5 pentru a beneficia de 5% reducere. E foarte faină. Noi avem și o anexă pentru ea. Cum v-am zis, în clipul special vedeți și anexa. Dar marchiza este super practică așa pentru momente scurte. Doar când oprești, ai nevoie un pic de umbră, mă și pun să o montez. Hai să încerc să o desfac singur. Avem fermoarul ăsta partea de jos. Și marchiza se deschide răsucindu-se, dar nu înainte de a desface cele 3 protecții aici, care o ține în loc. Și se răsucește invers când o faci, vedeți? În partea de jos. Și uite ce frumos se deschide, cât e de practic. Avem 2 picioare aici, care sunt flexibile.
O să rog pe Asmina să țină aici un pic o mână până mă bag eu acolo sub ea. Ține acolo. Și aici mai avem astea două care vin lateral, care ține toată marchiza de fapt. Și asta e pe brațe telescopice. Are locașul ei aici unde intră. Se scoate la maxim și se strânge. Mergem în partea cealaltă. Tot așa brațul telescopic. Îl desfacem. Îl ducem până în capăt. Extindem maxim până se întinde. Și strângem la loc. Și în momentul ăsta marchiza deja are ținută. Acum doar o ridicăm la nivel. Și strângem piciorul. Venim dincoace. Ridicăm la nivel. Și strângem piciorul. Și gata suntem. Și ea deja stă. Hai că o ridic un pic mai sus, că aici e mai în pantă. Uite. Și ea deja stă singură. Ancorarea se face de siguranță, să nu vină vântul de aici și să o ridice, să o forțeze. Dar în rest, uitați, ea stă deja perfect. Aici mai are câteva prinderi care le dăm de siguranță. Cu Sky se răsucește după fiecare țeavă aici așa. Pac, pac, pac. Sunt 4 din astea. Și acum ați văzut filmarea în timp real, fără să mă stresez prea mult, în cât timp se montează marchiza. E foarte simplu de montat și super practic. Asta e varianta mai mare, de 2,5 m pe 2,5 m. La ei pe site găsiți și cea de 2 m pe 2,5 m. Dar mie îmi potrivește mult mai bine asta când vine de la peretele ăsta despărțitor până un pic în afară. Și aia înseamnă că mă acoperă tot. Fain. Măsuța noastră, pe care numai ce am reușit să o lăcuim tura trecută când am fost iară la pădure, ca să nu mai prindă umezeală. Și de asta vă ziceam că e super fain că e marchiza mai lungă un pic, că mă acoperă și aici. Încă nu am reușit să-i pun în spate aici niște gumițe din alea ca să nu îmi zgârie sau ceva mașina. Dar e fain că e acoperit. Și aici dacă vii cu anexa aia care se închide într-adevăr complet, intră și aici. Dacă luam marchiza aici de 2 metri, pierdeai jumătate de metru, îmi tăia fix nicicum. Da, bun, ne-am instalat, așa că facem o cafeluță cu aparatul de la Autin. Am terminat cu cafeaua, ați văzut ce repede merge? Uai, acum să facem și laptele. Scoatem aici de la frigider. De la noul frigider. Exact. Că avem astea de la Vevor acum. Și la asta aveți video complet la noi pe canal. Și bineînțeles link în descriere. Și folosind codul VVPROMO aveți și 5% reducere pentru orice produs cumpărat de la Vevor. Mi-am luat din ăsta de spumat laptele de pe Shane. Voi puteți bea așa, doar espresso, scurt, dar mie îmi place cu lapte, tip cappuccino. Avem și cod de reducere la aparatul de la Autin. Luții 10, pentru 10% reducere, comandă minimă de $100. Super bun. Hai că avem aici o ceafă faină marinată. Așteptăm Musafir. Nu scrie unde ești că vin să te văd.
Zici că nici n-ai venit pe ruta de belți. Destul de bine vineri seara. Cum te aici la Estonica? Lucrarea, cum îi zic eu, e gata. Am lăsat-o un pic sub folie de aluminiu, numai bine își trage sufletul și cărnița. Robert zice că nu vrea să guște cu noi, că l-așteaptă acasă familia cu mâncare bună. Dorade, Așa că mai stăm la o poveste, între timp ne punem să mâncăm. Vremea e faină, Mureșul curge în continuare. Vântul nu prea mai bate. S-a și înseninat, ați văzut chiar când am ajuns că era foarte norat. Dar e bine. Așteaptă și oala să fie curățată. Nu toată lumea vă arată asta. Asta e partea mai puțin faină la un grătar făcut la tigaie. Serios, că nu este ciorbă? Da, uite, e ciorbă de legume. Să avem poftă. Trecut de ora 9, a mai rămas numai golden hour-ul. Iar Robert își bea ceaiul de la ora 9, nu de la ora 5. Un ghimbir fain, uai ce bunic. Și avem aici un oaspete, un cățel, care i-am dat ultima bucată de cărniță Un ce ne-a colț. rămas. Da. Dar nu mai avem puiule, îmi pare rău. Noi ne băgăm în dubiță, deja 14 grade afară, o să fie destul de frig, vreo 4-5 grade la noapte. Probabil că o să dăm un pic drumul la căldură. Și La încălzitorul pe motorină, la cort, am fost pe curent cu motorul. Și dimineața ne auzim la un mic dejun, o ciocolată caldă, o cafă de la Autin. Și, exact, și după aia mergem după mufa de la injector. Da, la ora 9:30-10 pot să mă duc după mufă, mâine să Și să vedem și cum să facem. începem să scriem la oameni, să vedem cine ne poate servi cu un pic de ajutor, cu 2 ore de lucru. Da, o fi cumva, o dregem. Hai că ne auzim dimineața, ne băgăm încet la pătuț. Eu o să mă pun să-mi copiez tot materialul de astăzi, o să încep să editez un pic. Mai ne uităm pe telefon, mai ne uităm la ceva, cum ar veni la televizor, căutăm pe net. La emisiunea mea preferată de la italieni, Affari Toi. La cu cutiile. Da, e foarte tare jocul. Și da, mulțumim că ne-ați urmărit până aici, ne vedem dimineața. Ceau, dragilor, noapte bună! Cheers! Viață! Am revenit pe micile ecrane. E ora 9. Așa bine am dormit ca niște putori. A fost atmosferă faină aici, liniște. Da. Am dat drumul de 2 ori la căldură azi noapte, așa câte 50 de minute, o oră, cred că o mers în 2 etape. Că nu am mai dat drumul de câteva luni la sistemul de încălzire. Mi-a fost dor de ticăit. Că am avut la un moment dat minima era 12 grade, cam așa era în mașină. Afară erau 8. Și am dat drumul un pic. S-a făcut cald, n-am mai avut aer aici, am început să... Nu. Da, a fost bine. Și acum ieșim afară. Ne facem ceva de băut cald. Ce bine e în mașină. Și mai dormi. Da, acum e cea mai faină. E superb afară. Începem aici activitățile de dimineață. Am pregătit cafeluța cu aparatul portabil de la Autin. Laptele lui Robert fierbe acum să-și facă ciocolată caldă. Și toată lumea e mulțumită. Chiar e superb astăzi afară. Nu stăm foarte mult pe aici, că v-am zis mergem să luăm mufa, să sunăm oamenii, să vedem de cine dăm. Să avem un pic de ajutor. Micul dejun. Croissant bun de Lidl de ieri. O stat în soare și parcă s-o cop din nou. Și că e proaspăt scos din cuptor. Cacaoa mea cu cereale. Și cappuccino meu de la Autin. Ne bem astea și plecăm înapoi pe oraș. Dragilor, știți ce aveți de făcut dacă v-a plăcut acest video. Să ne dați un like, un comment, să vă abonați, puteți deveni membri ai canalului dacă doriți, de la 10 lei pe lună. Noi imediat adunăm marchiza asta faină de la Authentic Overlanding Gear. Găsiți toate linkurile în descriere. Avem mai multe afilieri cu mai mulți parteneri și colaboratori.
aruncați un ochi, poate vă place ceva. Vă ajută și pe voi și pe noi și toată lumea fericită. Și ne vedem cât de curând, sperăm să venim cu vești bune, că merge dubița și plecăm în formula de trio. Exact. Și între timp, Buy Me a Coffee, cumpărați-mi o cafea. Ciao. Fiți parte din fericirea mea. Din aventură. Și din aventura noastră. Ciao! Ciao, ciao!